Bună seara, domnul Marius. Bună seara, oameni dragi. Mai devreme, Cami mi-a spus că ascultă o înregistrare cu mine și fiica ei adoarme pe vocea mea. Și m-am lăsat inspirată de ceea ce a zis și m-am dus în mica mea copilărie și mi-am adus aminte... mi-am lăsat aminte mai multe amănunte despre care nu am vorbit legate de tatăl meu pe înregistrare. Deci mi-am adus aminte că tatăl meu, în mica copilărie, seara îmi citea poezii și îmi spunea că nu e bine să mă lase cu gândurile mele pentru că ele îmi vor produce frică. Și de aceea am citea poezie. Și dintre toți poeții din care îmi citea, eu am fost inspirată și îmi plăcea foarte mult Cezar Boliac, pentru că erau atât de întortocheate versurile și totuși aveau atâta tâlc în ele, astfel încât mintea mea rămânea oarecum blocată și mă făcea să gândesc la ceva mult mai înalt. Și de aceea m-am gândit să citesc din Rumi, pentru că este seară și pentru că oamenii pot să adoarmă pe vocea mea și tot la fel să gândească la ceva mai înalt. Și vreau să citesc un poem din Rumi, Iubirea pentru Dumnezeu. Slăvită fii, iubire, o, lumea te așteaptă, ești vraciul ce ne scapă de orice năpastă. O, leaca lângânfării și poftei de renume, ești Platon și Galenos, meniți să ne îndrume. Doar prin iubire ajuns un trup de lut la cer, și-a prins să dănțuiască și muntele stingher. Iubirea îmbătată atunci muntele Sinai l-a fulgerat pe Moise, lăsându-l fără grai. De m-aș lipi de gura celui asemenea mie, aș da în vileag canaiul ce-i voie să se știe. Cel despărțit de cel ce asemenea lui cuvântă rămâne mut, chiar dacă întreg lăuntru-i cântă. Când piere trandafirul și când grădina moare, nu mai auzi cum cântă nici o privighetoare. Iubitul este totul și în văl este cel ce iubește, e viu doar îndrăgostitul și mort cel îndrăgește. Când dragostei divine de îndrăgostit nu-i pasă, el e ca zburătoarea fără de aripi rămasă. Cum să înțeleg în jurul al lumii vălmășag, de nu răzbate în jurul lumina celui drag? Iubirea vrea ca vorba-i să fie cunoscută, de ce rămâne oare atunci oglinda mută? Știi tu de ce oglinda-ți nu este vorbăreață? E pentru că nu-i cureți rugina de pe față. Ce simte îndrăgostitul, nu simte oricine. Iubirea-i astrolabul misterelor divine. Iubirea, dacă vine de aici sau din acea lume, spre aceasta până la urmă, menită-i să ne îndrume. Deși despre iubire am spus tot ce se cuvine, când am simțit-o, de cele ce am spus, mi-a fost rușine. Deși numai cuvântul aduce limpezire, mai limpede iubirea cuprinsă de amuțire. Când pana se grăbește să scrie fără frică de a ajunge la iubire, pe sine se despică. În fața ei, rațiunea-i ca în smârcuri o mârțoagă. Iubirea-i doar în stare iubirea să o înțeleagă. Vezi, soarele e însuși a soarelui dovadă. Să nu-și întoarcă fața cel care vrea să o vadă.
și umbra, dacă ajunge alt martor să devină, doar soarele e cel ce-i dă Duhului lumină. Noapte bună, oameni dragi!